Bună ziua! Vreau să vă prezint aici un mic joculeț care folosește protocolul TCP. În partea dreaptă a ecranului am pe mașina virtuală în limbajul Python serverul. Serverul face următoarele lucruri. Și ia un număr random și începe să verifice cu ceea ce îi oferă clientul numerele pentru a le ghici. Dacă e mai mic, îi spune mai mare sau dacă a ghicit, îi zice. Dacă nu a ghicit, îl anunță și îi spune care era răspunsul corect, pentru că acesta are un maxim de 10 încercări. Acest server este unul concurent, folosind thread-uri pentru diferiți clienți. În partea stângă a ecranului am un client care, folosind adresa serverului meu pe același port pe care l-am dat și în partea dreaptă în server, se conectează și implementează în limbajul Java conexiunea. Îi oferă un număr și în același timp printează răspunsurile primite de server. Iar acum, dacă aș zice că vreau să rulez, am pornit serverul și vreau să mă conectez cu acest client. Zice că s-a conectat. Îmi spune și de pe ce port vine. Și vreau să mă mai conectez cu încă unul. Deci acum am doi clienți. Acesta și acesta. Numerele sunt diferite de obicei. Aici îmi zice că e prea mic, prea mare și tot așa. În același timp pot să mă joc și cu celălalt. Aici îmi spune că am ghicit, deci e regulă. Și l-a deconectat după ce a ghicit. Aici în continuare pot să mai merg. Din nou am ghicit, am avut noroc. Ok, și l-a deconectat și pe acesta. Pot să rulez încă o dată tot aceiași clienți. Pot să rulez oricât de mulți clienți, fiind server concurent. Și să-i dau... vreau să-i dau aceleași numere ca să arate ce se întâmplă și în cazul în care pierde. Are 10 încercări. Acum ajung și spune care era numărul, era 94, era foarte departe de adevăr, evident. Ok. Cam acesta ar fi exemplul meu de server client folosind TCP-ul. Este parte de transmisiune UDP. Am același joculeț de ghicit numere. În partea dreaptă o să pun serverul așa. Ăsta este serverul care folosește tot așa o adresă și un port și pentru a-l face tot un fel de server concurent am folosit un vector care reține toți clienții mei. Clienții sunt reținuți sub formă de map, adică are cheie valoare, acestea fiind numărul clientului și adresa, la care vom găsi numărul care este dat random și încercările sale de a ghici numărul respectiv. Astfel pot să rulez mai mulți clienți odată și după fiecare client conectat sau deconectat îmi va arăta care dintre ei va fi prin intermediul acestui vector care îi reține și îmi arată adresa acestora. În partea stângă am partea de client în Java. Aici, pur și simplu, pe aceeași adresă și port, îi se creează acea conexiune și îmi ia linie cu linie, mi afișează ceea ce îmi trimite serverul și în același timp trimite serverului numerele mele pentru a le verifica. În cazul în care
serverul dă ceva genul ai ghicit sau ai pierdut, mă scoate din joc și afișează pe ecranul serverului ceea ce se întâmplă. Dar cel mai bine să vă arăt. Ok. Acum am rulat serverul și vreau să mă conectez cu unul și încă unul. Ok, m-am conectat, aici sunt cei doi și la primul pur și simplu zice că e prea mare, vreau să-l ghicesc, deci chiar vreau să-l ghicesc. L-am ghicit. La al doilea nu vreau să-l ghicesc. Aici, în partea dreaptă la server, mi arată conectat, deconectat. O să-i dau la toate valorile 4 pentru că vreau să văd ce se întâmplă când nu ghicesc. Și îmi spune, în partea dreaptă mi arată că s-a deconectat și acesta și zice că a pierdut și numărul care era. Deci, practic, implementez același lucru, doar că prin două protocoale diferite. Cam atâta despre proiectul meu. Sper că v-a plăcut, a fost ceva simplu și sper că de efect. Mulțumesc!